Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și astăzi vă întâmpin cu previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, luna și soarele în Taur. Luna debutează cu eclipsa de soare din Balanță, care este totodată și o lună nouă, iar pentru voi se activează casa sănătății, a rutinei, zona de la locul de muncă, colegii de muncă sau colectivul de acolo, tot ceea ce ține de mentor și tot ceea ce ține de animalele de companie. Așadar, acum puteți lua noi hotărâri sau se reorganizează niște lucruri foarte importante. Această eclipsă este în conjuncție cu nodul sud karmic. Asta înseamnă că toate lucrurile cu care voi erați deja obișnuiți sau toate lucrurile pe care voi le faceți în mod repetitiv și de care nu sunteți mulțumiți, se pot acum înlătura din viața voastră prin propria voastră intenție și determinare. Numărul 2, în esență, vorbește despre unitate, despre orientare, dar și despre dislocare. Lucruri care nu funcționează când vine vorba despre locul de muncă, când vine vorba despre colegi. Zona sănătății. Toate obiceiurile legate de sănătate se pot acum readapta, reevalua și remodela. Puteți să faceți lucruri noi, puteți să deveniți conștienți de anumite tipare pe care le aveți sau să vă uitați mai mult către ceea ce faceți în mod recurent și către lucrurile care vă distrag de la ceea ce este important în această viață și cum foarte multe dintre cauzele mici și mărunte din timpul zilei vă pot afecta sănătatea. Asta este o lună foarte bună în care puteți adopta sau puteți face lucruri care țin de animalele de companie sau de zona care implică medicina veterinară. O eclipsă de soare scoate la suprafață, sigur că da, lucrurile care necesită atenția voastră urgent. Trebuie să fiu mai atent la sănătate, trebuie să fiu mai organizat, mai structurat în rutina mea, trebuie să implementez noi obiceiuri și acum uite că mi este clar cum. Balanța este semnul celorlalți. Relația celorlalți cu voi, cum vă văd aceștia și cum îi vedeți voi pe ei. Cum facem noi acum să ajungem la un spirit de echipă, reorganizarea colectivului de la locul de muncă, ceva bun se poate întâmpla în acest sens. Mai apoi, pe data de 9 retrogradează Jupiter până în anul 2025, când foarte multe lucruri se vor întâmpla, iar acest aspect la voi se produce pe zona casei banilor. Munciți de voi în mod direct pe zona unde regăsim stima de sine. Reevaluăm ceva. Gemenii sunt arhetipul intelectului, iar Jupiter este cel care ne ajută să ne extindem. Lucrurile care nu prea v-au mers. Când vine vorba despre planul financiar, ce ați făcut poate greșit, unde v-ați grăbit să vă extindeți sau unde nu ați fost suficient de înțelepți, acum puteți fi. Acum puteți reevalua strategia, poate de business pe care o aveți sau cum vă câștigați voi banii. Puteți reevalua modalitatea în care vă câștigați banii, pentru că poate anterior v-ați extins prea mult sau poate v-au scăpat lucrurile puțin de sub control. S-ar putea să fi pierdut din vedere niște detalii importante sau s-ar putea să nu fiți mulțumiți neapărat de zona financiară, cel puțin din ultima perioadă. Aveți acum o foarte bună oportunitate să vă faceți noi planuri, să le reevaluați, să vedeți ce faceți bine, câtă încredere aveți în voi înșivă sau unde vă trebuie niște cursuri în plus de specializare pentru a fi mai bine cotați în piața aceasta financiară, a joburilor, pentru a vă putea vinde voi mai bine, pentru că gemenii sunt și arhetipul comerțului. Tot ce ține de vânzări și de contracte poate fi acum reevaluat pentru o mai bună implementare a strategiei de care voi v-ați ocupat în ultima perioadă. Foarte important este faptul că și Pluto își reia mersul direct pentru voi în casa credințelor, a studiilor înalte, a chestiunilor legale, dar și în zona care ține de străinătate și de întreg globul pământesc. Asta înseamnă că a venit momentul să fiți foarte atenți la aceste lucruri. Încă din anul 2008, Pluto a fost aici în Capricorn și este un fel de recensământ, este un fel de reevaluare, de concluzie, de analiză foarte profundă pe care trebuie să o faceți când vine vorba despre modalitatea în care v-ați organizat, când vine vorba despre planurile voastre de călătorie, despre străinătate, acțiuni, chestiuni care țin de legislație, dar și când vine vorba despre studiile voastre, despre credința voastră. Trebuie să vă asumați ceva și să fiți foarte atenți
la lucrurile în care ați crezut și credeți voi, dacă vă ajută sau nu în viitorul la care vă gândiți voi. Mercur își schimbă și el semnul pe 13 și își începe tranzitul prin Scorpion în zona relațiilor voastre, acolo unde s-ar putea să descoperiți lucruri necunoscute, să vină așa la nivel intelectual, mental sau pe zona comunicării, în tot ceea ce ține de relațiile voastre conștiente 1 la 1, cu ai voștri colegi, parteneri de viață, parteneri de afaceri sau prieteni buni, cu foarte multă intensitate. Este o nevoie de conectare foarte puternică aici sau o nevoie de a avea discuții foarte profunde. Și când vine vorba despre afaceri și când vine vorba despre clienți, parcă voi veți căuta în perioada ce urmează mai multă însemnătate, fără discuții mici și mărunte, fără pierdere de timp. Se produce și luna plină în Berbec în luna octombrie, iar pentru voi are loc în zona inconștientului colectiv sau a subconștientului vostru. Berbecul este acțiunea, iar această casă reprezintă izolarea. Să vedeți unde nu puteți acționa, unde sunteți voi în acest moment blocați, pentru că este axa aceasta a relațiilor pe care se produce și eclipsa sau luna nouă din balanță. Ce trebuie să schimbați în modul în care relaționați, poate cu ai voștri colegi de serviciu, poate în legătură cu corpul vostru și cu sănătatea voastră, cu rutina, cu câtă grijă aveți de voi sau cu banii voștri. Toate aceste lucruri se pot activa. Pot apărea și discuții sau lucruri care țin de casa voastră, reorganizare, reamenajare, tot soiul de lucruri care țin de reînviere și revigorare. Se face așa cumva lumină în perspectiva voastră de viață pentru a vedea unde ați fost idealiști și unde ați fost foarte realiști. Este un fel de luptă așa pentru a ieși din confuzie când vine vorba despre abordarea rațională și emoțională, pentru că până la urma urmei o zonă de echilibru este foarte binevenită. Soarele își va începe și el tranzitul prin Scorpion, sigur că da în casa a 7-a, unde s-ar putea să vi se încredințeze niște secrete sau să fiți voi foarte suspicioși. Ar putea să fiți mai vigilenți sau să aveți așa o aură foarte magnetică când vine vorba despre partenerii voștri sau despre oameni în general, să vă găsească misterioși. Pe unii dintre voi poate ușor inabordabil, pe alții dintre voi foarte atrăgători și foarte pasionali. Un semn foarte bun pentru a întemeia o relație sau pentru a reaprinde scânteia pasiunii în relațiile voastre. Sigur că da, este o lună în care putem trece foarte ușor de la individualitate la spirit de echipă, de la determinare la lipsa voinței proprii, dar și de la viziune, o viziune foarte clară asupra vieții, la inerție. Trebuie doar să ne găsim noi singuri motivația să ieșim din lucrurile acestea foarte platonice pe care poate le facem, din inerție către ceea ce ne dorim cu adevărat să facem. Pentru voi, deci, sănătatea va fi foarte importantă, relația cu ai voștri colegi sau ce se întâmplă la locul de muncă, dar și relațiile. Toate acestea se pot regla foarte ușor, puteți să vă faceți viața foarte ușoară acum că Pluto își reia mersul direct în Capricorn, prin asumarea responsabilității, prin a trata lucrurile mai structurat, mai realist, mai matur. Să vedem ce ne spune și oracolul. Direcție și numărul 26. Pentru a putea face niște lucruri în această lună trebuie să fiți invizibili. Ce înseamnă asta? Înseamnă că trebuie să îți vezi de drumul tău și să faci ceea ce ai nevoie sau să nu fii practic tu cel mai deștept din cameră. Asta înseamnă că a venit vremea să te nișezi, să studiezi mai mult, să acumulezi mai multe informații sau poate fi vorba despre faptul că până acum ți-a fost frică să exprimi ceva, să ai o aptitudine, un talent pe care ți-a fost teamă să îl arăți lumii pentru că nu ai suficient de multă încredere în tine și poți face un soi de terapie pe parcursul lunii octombrie pentru a dobândi această încredere de care ai nevoie. Mesaj spiritual și aici avem numărul 41. Curaj să inițiezi niște lucruri la care te-ai tot gândit, curaj să avansezi într-o anume direcție,
dar trebuie să fii foarte echilibrat emoțional în acest sens și iertare, numărul 19. S-ar putea să afli lucruri care au legătură cu dușmanii tăi declarați sau să ai tot soiul de discuții, de inconveniențe și pe la locul de muncă și în jurul tău, prieteni care nu-ți poartă neapărat interesul. Sigur că da, poți interveni aici punctual, iertând și mergând mai departe. Asta nu înseamnă că trebuie să păstrezi neapărat acei oameni în viața ta, dar poți afla niște noutăți care, în primă fază, să te supere. Știți vorba, tot răul spre bine. Să vedem acum. Regina de spade, asul de monede, îndrăgostiții și 8 de spade. Pe zona relațiilor s-ar putea să aveți voi mici inconveniențe în această lună, să fiți nevoiți să faceți ceva nou sau aveți niște blocaje poate în a avansa, în a trece la un alt nivel cu partenerul vostru de viață. Deși aici văd că în mod direct o provocare anume s-ar putea să o resimțiți la locul de muncă, unde vă simțiți poate plafonați, unde rutina v-a cuprins și este nevoie de revigorare. Și vă puteți revigora prin a face cursuri noi, vă puteți revigora prin a trece de la nivel de amator la profesionist, dar toate aceste lucruri necesită un efort desăvârșit din partea voastră, foarte multe ore de lucru pe care trebuie să le investiți aici, foarte mult efort și atunci să fiți vigilenți când vine vorba despre sănătate și rutină. Mai apoi s-ar putea să fie nevoie să reevaluați cumva strategia când vine vorba despre planul financiar și modalitatea în care vă câștigați voi banii, pentru că voi vă doriți să vă extindeți, există aici o nevoie de expansiune sau poate sunteți deja în plin proces de expansiune și de evoluție la locul de muncă, atât că ceva nu funcționează bine și veți putea pe parcursul acestei luni, printr-o analiză foarte profundă a lucrurilor, cu deplină sinceritate, când vine vorba despre propria voastră persoană, dar și despre ceilalți, să identificați ce anume nu funcționează pentru a putea remedia sau repara. Acum, în zona relațiilor, cu foarte multă sinceritate, trebuie să vedeți unde anume sunteți foarte exigenți, pentru că s-ar putea să vă regăsiți așa într-o postură destul de exigentă, dar care nu va aduce neapărat lucruri bune, întrucât partenerii voștri de viață vă pot găsi ușor aroganți sau inabordabil. Pe de altă parte aici poate apărea în viața voastră cineva care să vă găsească foarte misterioși, foarte pasionali și vă poate face o propunere. Puteți cunoaște pe cineva nou. Trebuie doar să ieșiți din temerea pe care poate o aveți unii dintre voi acolo. Este o lună foarte bună de analiză pentru voi și de făcut planuri noi, mai ales când vine vorba despre locul de muncă, unde aveți alegeri de făcut. Așa cum am spus, ceva nu vă convine aici, poate nu vă susține corpul, poate vă simțiți obosiți și trebuie să vă readaptați. Aveți susținere, avem și numărul 19 aici al soarelui, poate fi vorba despre o atitudine de genul fac cât pot sau ar trebui să mă uit foarte atent la câtă energie am și câtă energie investesc în anumite lucruri pentru a nu produce un dezechilibru. Cei care sunteți în relații deja formate, cu o discuție foarte sinceră sau prin a discuta foarte sincer, prin a fi foarte raționali, pe parcursul lunii octombrie veți trece cu bine prin toate cele câte pot apărea în casa voastră, pot apărea aici cupluri noi de care să auziți sau propuneri să treceți la un nivel mai bun sau la alt nivel în relația pe care deja o aveți. În zona legată de sănătate, migrene, dureri de cap, tot ce ține de partea oftalmologică poate apărea. Uite, ți se spune în această lună să fii atât realist cât și implicat emoțional în ceea ce faci, să fii un pic mai profund și să încerci să-ți dai seama dacă
pe undeva sau sub o formă sau alta, nu cumva până acum ai fost un pic superficial. Există ceva legat de superficialitate aici când vine vorba despre lucrurile pe care ai vrut să le faci. Iar recomandarea este să fii un pic mai profund pentru că vei avea mai mult de câștigat. Ești o persoană foarte retrasă. Uite aici, pe 17, când are loc luna plină în Berbec, pentru voi în casa a 12-a, poate apărea o deblocare de situație, o însănătoșire sau puteți voi înțelege așa la nivel spiritual niște lucruri mai profund, unde anume trebuie să investiți efortul și energia voastră și unde nu. Eclipsa vine cu o foarte mare încărcătură karmică, în sensul că se pot rescrie niște tipare, se pot regla acum niște conturi, iar pentru voi tot acest reglaj se poate întâmpla și la nivel financiar și veți sărbători. Puteți sărbători ieșirea dintr-un impas, atât când vine vorba despre relația voastră, dar și când vine vorba despre planul vostru social, dar și financiar. Se revigorează ceva aici, vă puteți cumpăra o casă unii dintre voi sau puteți regla niște lucruri foarte importante care implică familia, casa părintească, poate chiar și frații și surorile. Este o declarație de dragoste pe care o puteți primi, să fiți atenți sau cineva vrea să facă ceva bun pentru voi, dar nu găsește cum să vi se adreseze, nu știe cum să vă împace, nu știe cum să vă abordeze. Puterea. Este o lună puternică pentru voi, este o lună în care vă puteți îndeplini țelurile, în care planurile vă pot ieși bine până la urmă. Este o lună foarte bună în care lucrurile vă pot ieși bine. Regina de spade din nou. Este o lună în care, cu foarte multă sinceritate și claritate mentală, veți reuși să vă duceți la bun sfârșit lucrurile. Să ai forța să fii sincer cu tine sau să ai forța să fii sincer cu ceilalți este ceea ce îți va aduce ție foarte mult succes și noroc. Poate fi vorba și despre un mentor aici. Regina de spade este arhetipul balanței. Asta înseamnă că eclipsa va avea, sigur că da, un rol foarte important pentru tine acolo pe casa a 6-a, când vine vorba despre locul de muncă și despre sănătatea ta. Trebuie să faci niște lucruri în această privință, pentru că altminteri îți întârzie bucuria. Niște schimbări care sigur că te pot ajuta să te dezvolți mai bine. Și 2 de spade. Să ieși dintr-o perioadă de confuzie, ai niște întrebări, ai niște lucruri care te stresează și nu știi cum să le rezolvi. Iar luna octombrie îți spune să treci cu vederea peste ceea ce nu funcționează și să vezi ce poți face mai bine, ce poți face pentru a începe lucruri noi. Atât că luna plină pentru tine se petrece pe casa a 12-a și energia aceasta a berbecului s-ar putea să te agite puțin, în sensul că nu poți face chiar ceea ce îți dorești sau cum îți dorești, ci trebuie să-ți găsești o echipă, un parteneriat, să ajungi în unanimitate cu dorința ta, să vibrezi ca și dorința ta, sau să faci un fel de înțelegere, să fii tu mai înțelegător sau partenerul tău de viață și pentru asta este nevoie de o discuție sinceră. Nu știi către ce te îndrepți, însă luna octombrie îți spune dacă ești sincer cu tine și ai puterea să susții energetic lucrurile pe care ți le dorești, dorințele tale ți se pot îndeplini. Hai să vedem și în planul financiar ce spune energia. Un împrumut refuzat. Ceva nu funcționează așa cum tu ți-ai dori în totalitate la nivel financiar și uite că ai ocazia, luni bune de acum înainte, cât timp Jupiter este în perioada de retrogradare acolo în Gemeni, să reevaluezi niște contracte, subscripții, colaborări, parteneriate pe care poate le ai sau modalitatea în care lucrezi, pentru că s-ar putea să nu te împlinească neapărat foarte mult sau s-ar putea acum să ți se deschidă niște uși, niște noi oportunități pe care să le iei. Trebuie doar să o iei de la început.
Vine la pachet această lună cu oportunitatea de a o lua de la început și la locul de muncă. S-ar putea să fii nevoit să te reorientezi cumva. Voi știți mai bine, pentru că fiecare dintre voi are o situație de viață diferită, dar să analizezi mai bine ceva. Pluto, când își reia mersul direct în Capricorn, în casa credințelor, este vorba despre lucrurile pe care puneți voi valoare, credința ta de viață, ideologia ta de viață. Să o iei de la început sau poate fi vorba despre străinătate, despre o extindere, despre ceva anume ce vă pasă pe voi acum, care sigur că poate fi realizabil, doar că trebuie să vedeți pașii prin care atingeți voi acea dorință. Dorința este posibilă, potențialul de manifestare este unul foarte mare. Cum ajunge să vă îndepliniți dorința? Asta este cheia. Să vedem ce ne spun și talismanele. Unii dintre voi poate lucrați în industria aceasta a online-ului sau sunteți persoane publice sau lucrați în zona cinematografiei, a videografiei, sunteți actori, chestii de genul acesta. Aici lucrurile parcă nu funcționează la fel de bine precum voi v-ați dori. Poate nu mai aveți parte de atâta popularitate sau chiar dacă aveți parte de popularitate, câștigurile nu sunt unele care să vă satisfacă pe voi pe deplin. Lucrurile se pot debloca, trebuie doar să fiți foarte realiști și să nu faceți afacerea voastră despre voi, să nu faceți locul de muncă despre voi, să fiți foarte spirituali și profunzi în acest lucru, pentru că orice sămânță a binelui bine plantată vă va ajuta pe voi și la nivel financiar, vă întoarce acea energie, rodul muncii voastre, să trăiești în momentul prezent. Aici, în zona relațiilor, este vorba despre sinceritate și profunzime, despre reglarea unor lucruri vechi și despre a înțelege unde greșesc eu, unde greșește partenerul, unde fac bine eu, unde face bine partenerul și cum putem să ne aliniem. Este o lună pentru aliniere în zona relațiilor de iubire, care uite că se lasă cu iubire și inimă plină. Steaua, o aveți deja și în cartea de tarot, obiectivele mele, sensul vieții mele, ceva anume, sunt cu ochii pe un obiectiv, acolo s-ar putea să aveți o dorință care nu se îndeplinește sau ceva nu funcționează așa cum vă doriți voi, asta nu înseamnă că nu se poate întâmpla. Nu v-ați aliniat încă cu ceea ce vă doriți voi neapărat, tocmai pentru că, uite, totul este ciclic și este doar o perioadă în care trebuie să analizați ceva și să faceți anumite lucruri care să vă îmbunătățească skill-urile. Poate lucrați mult, dar asta nu înseamnă că ați avut timp și să vă dezvoltați, ci doar repetați ceea ce ați învățat acum ceva timp și nu v-ați mai actualizat. Este nevoie și să asimilați, este nevoie și să învățați și este aici ceva legat de studii, de aprofundarea unor lucruri, să treceți de la amator la profesionist, exact cum am spus, pentru a juca în liga mare. Ceva se poate îmbunătăți, inițialele sunt G și X. Unii dintre voi, dacă doriți să vă luați o mașină, se poate, însă atenție la actele mașinii, la reviziile mașinii respective. Dacă o luați de nou, foarte bine, însă atenție și aici la indicațiile, la specificațiile tehnice. Aveți dubii în legătură cu ceva din viitorul vostru sau ceva nu vă împlinește pe voi și veți avea ocazia pe parcursul acestei luni să vă lămuriți, să găsiți o cale prin care să mulțumiți așa cumva și cariera, dar și viața personală, pentru că s-ar putea aici să aveți niște frici, să existe un mic dezechilibru. Poate fi o răscruce de drumuri pe care să o întâlniți, să o întâmpinați în această lună și să fie nevoie să luați o hotărâre
să vă echilibrați puțin, să intrați în armonie. Viața de familie va fi de asemenea foarte importantă, dar și ideea aceasta de dușmani, în sensul nu negativ, ci să vă convingeți voi că nu este bine să le dați atenție și nici voi să nu aveți resentimente pentru nimeni, pentru că nu contează. Dacă voi risipiți energia gândindu-vă la lucrurile acestea, nu vă ajută, din contră. Vă ține într-o sferă foarte închisă și vă ia din capacitatea de a acționa. Vedeți-vă de treaba voastră, pentru că de acolo vă vine vouă puterea. Este o lună foarte interesantă pentru voi, în care puteți avea parte de surprize foarte plăcute, tocmai pentru că veți avea acea lună plină în casa a 12-a și nu aveți vizibilitate de plină asupra unor lucruri care sunt de fapt cheia pentru a ieși din acest blocaj sau din această teamă, din această prejudecată, să știți. Eu vă mulțumesc tare mult, să aveți o lună minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!